Rugăciune de dimineață. Doamne, îți mulțumesc pentru această nouă zi pe care mi-ai dăruit-o. Îți mulțumesc pentru viață, pentru sănătate și pentru toate binecuvântările pe care le primesc în fiecare zi. Te rog, luminează-mi mintea și călăuzește-mi pașii astăzi. Dă-mi putere să trec peste orice încercare și răbdare în fața oricărei dificultăți. Ajută-mă să fiu mai bun, mai calm și mai înțelegător cu cei din jurul meu. Păzește-mi familia, casa și pe toți cei dragi mie. Umple-mi inima cu pace, recunoștință și speranță. Fă ca această zi să fie una binecuvântată și plină de lucruri bune. Îți încredințez toate gândurile, planurile și grijile mele. Fie voia ta în viața mea, astăzi și întotdeauna. Amin.